I make the beat go boom. Герої немці! Я в розсвіті машини. La început trebuie, băi. Da, băi, de momentul urmăzut. Am văzut! Apa înaintea Bailut stătea în drept cu geamul, l-am împroșcat în față cu lot. La mine un ceas filmează. La mine după ea. Băi, eu. Mai un cruc să facă Iura până mai la aproape. Dar e glot, blea. Ce urme a făcut-o de-aia, pizdeț. Ой, бля. Asta e pizdeț. Băi, din dose. Un chec, ca ce ești, băi? Băi, Erlici, dar tu ești culme. Tu te-ai scăpat la pedală. Băi, băi, dar ce jurămătoră nebună. Bă, ce-am făcut? Ce să uiți dacă ești și să făcut asta atât de ești? Băi, Leu. Юра, да латини вообще... Юра, да латини как есть вообще ограда и левая. Trebuie, da, el trebuie născut cu chetra aia ce glodara asta. Gata, ești uși pe altă. Da, Iura, mai facem un clip, Iura. Pojarnici de dus. Nu, chiar dacă merg pe la Ierță, vreo 3 pojarnici ca popă, spune care. Gata, nu mai e. E lău, da, da. Dă-te în obiectiv. Să o chip schina. Ilău, dă-te încoace. Băi! Ilău, uite încoace. Crocea. Unche! Uite încoace, sunt Wow, bine. Băi, uite goasă, ia progi biseu. Deci, acumulatorul. Dă la ruci că expornie. O, cu două, da. O, ură, победа будет. Stai, Iura, nu-l cheltuie. Băi, după ce pornești, pui o hârtie pe acumulator și închizi capotul și Iura mai în viraj aici. Tot Iura ai făcut carar, de-am să filmez cu miere, așa fain. Băiete, dar e strașnică. Dar eu când am văzut pe geam m-am speriat, bălea. Un fum. Punem în comp, Dar punem. ce așa un fum de strașnic ies?